Omule, te salut cu mult respect. Je suis Dr. Mihail și astăzi vorbim despre simptomele greutății în plus, ale obezității sau ale supraponderabilității. Și acum o să zici, dom'le, dar de ce ai nevoie de aceste simptome? Pentru că e de la sine înțeles când ești supraponderal sau când ești obez. Se vede cu ochii și o să te mire, dar extrem de mulți oameni și extrem de mulți pacienți cu care am avut de-a face sunt într-o negare a faptului că au o greutate în plus. O să auzi în permanență discursuri de genul, nu, eu sunt ok, doar că acum am mâncat mai mult, că am avut o perioadă mai grea. Sau nu, că eu după sarcină am luat greutate în plus, dar acum se reglează. Sau eu pur și simplu mă simt bine așa, ceea ce e legit. Este ok dacă te simți bine așa. Totuși, există anumite simptome care îți pot da de gândit. O să le enumerăm și ce vreau să precizez este că nu facem shaming aici și nu încercăm să vă speriem cu anumite lucruri, să ziceți, wow, cât de oribil, cât de bolnav o să fiu dacă sunt obez, ci din contră. Trebuie să înțelegem că lucrurile despre care vorbim se pot întâmpla ori izolat, ori împreună. Dacă ele nu se întâmplă acum, se pot întâmpla în timp. Și toate aceste lucruri au rezolvare medicală, adică poți să iei pastile, poți să faci operații, poți să faci tot felul de tratamente sau poți să scazi în greutate și poate că aceste lucruri, fie că nu vrem să le avem în viitor, fie că le recunoaștem acum, că le avem acum, ar trebui să fie motivație în plus ca tu să începi treptat, ușor, cu ajutorul cuiva poate, să scazi în acea greutate ca să elimini aceste lucruri. Tratamentul acestor lucruri, de cele mai multe ori, este scăderea în greutate. Da? Ca idee, simptome sunt lucruri pe care noi le simțim, da? Pe care nu le poți vedea cu ochiul liber neapărat, dar le poți simți pe propria ta piele. Există și o știință care se cheamă semiologie și se învață în anul 2 de facultate sau 3 de facultate, dar cred că mai degrabă în anul 3 de facultate, când începi partea clinică în facultatea de medicină. Primul lucru pe care studenții îl învață este această semiologie, care se ocupă de semne și simptome. Semnele sunt lucrurile pe care le vezi, de exemplu la o persoană obeză, un semn este un volum mare al corpului, dar simptomul este cel pe care nu-l vezi cu ochiul tău, dar pacientul îl simte și ți-l spune. Așa că iată acele 7 simptome pe care o să le discutăm acum și cred că sunt și semne printre ele sau unele sunt și semne și simptome, în fine, nu contează. Ideea este că dacă ai greutate în plus, ești supraponderal sau ai obezitate, este foarte probabil să ai și aceste simptome. Și de foarte multe ori, în capul nostru nu se leagă cauza, adică obezitatea, greutatea în plus, de acest simptom. Și noi mergem la doctor și zicem, doctore, avem reflux. Ce naibii să ne facem? Și primim pastile antiacide, inhibitori de pompă de proton ca să tratăm, da, acest simptom, dar nu mergem la cauză. Hai să facem legătură între cauză și simptom și începem cu primul, și anume, primul simptom pe care îl ai de foarte multe ori în obezitate este sfărăitul. Acum, noi mai avem un material înregistrat despre sfărăit. Nu știu dacă îl postăm înainte acestui video sau după, dar în orice caz, dacă îl postăm după, în ceva timp, o să găsești un material larg despre sfărăit. Dar vreau să explic aici din nou de ce obezitatea se leagă de sfărăit. Pentru că atunci când ai obezitate, și poate ai obezitate mascată, da? Tu nu o recunoști, da? Tu o negi, îți pui niște haine astfel încât să nu pare că suferi de obezitate. Ești într-un body positivity care e foarte ok pentru psihicul tău, da? În ziua de astăzi, persoanele supraponderale sau obeze sunt acceptate, nu sunt judecate, ceea ce este bravo. Este foarte bine pentru psihicul lor și practic le scoatem această piedică în a slăbi, pentru că atunci când facem shaming persoanelor obeze, ele se deprimă și mai mult și au și mai puțină motivație în a merge pe drumul slăbitului. Dar acest body positivity poate să-ți umbrească, da, aceste simptome clar dovedite științific, pentru că știința ne spune că greutatea în plus este asociată cu probleme medicale. Despre ele vorbim. Și am zis de sfărăit. Cum se explică sfărăitul în obezitate? Tu ai greutate în plus, da? Ai grăsime pe torace, care apasă pe torace și nu lasă toracele să se expansioneze când tu inspiri, da? Ai greutate în plus pe abdomen, care apasă pe diafragm și din nou nu-i dă amplitudine diafragmului să inspire. Ai grăsime pe gât care apasă pe gât.
Ca și rezultat, în momentul în care tu inspiri, de preferat, noaptea este să inspiri, să respiri pe nas, tu când inspiri, tu ai nevoie de putere în plămân care să tragă aerul pe nas cu putere și aerul acela tras pe nas cu putere o să aibă o presiune. Presiunea acelui aer o să împingă cu presiune în toți pereții aceștia ai căilor respiratorii superioare, în nas, în faringe, în epiglotă și această presiune o să țină calea deschisă. Dacă tu suferi de obezitate și ai această grăsime peste tot și amplitudinea inspirului tău este una mică, tu nu mai ai presiunea necesară ca acești pereți din interior să fie apăsați și deschiși. Și atunci dacă tu inspiri cu o presiune scăzută, ceea ce se va întâmpla este că presiunea nu o să fie suficientă cât să țină țesuturile la o parte, ele vor fi apropiate și practic când inspiri noaptea, acele țesuturi aplaudă, uite așa, și practic aceste aplauze se aud sub formă de sfărâit. Deci primul simptom al obezității de cele mai multe ori este sfărâitul noaptea și cea mai eficientă rezolvare a acelui sfărâit până să ajungi la operație, bineînțeles e bine să consumi și un orelist, dar până să ajungi la operație, cea mai eficientă metodă este să scazi în greutate, măcar 10 kg și o mare parte din sfărâit o să dispară. Al doilea simptom pe care îl întâlnim la persoanele obeze sau supraponderale este refluxul gastroesofagian, care se traduce prin pirozis, așa îl simți, sau arsură. Deci arsură gastrică, aici în capul pieptului sau sus în esofag, te arde. De ce? Pentru că o persoană obeză sau supraponderală de regulă o să aibă un stomac cu un volum mai mare. Deci persoana asta, pe de o parte, mănâncă mai mult decât ar fi normal să mănânce la o masă, mănâncă ciorbă, felul principal, desert, bea un cappuccino, mai bea niște apă și uite așa se strânge aproximativ 1,5 litri de conținut gastric, în loc să se strângă 800-700 de mililitri, cât e normal la o persoană normoponderală. Deci ai conținut gastric mult și pe de altă parte în abdomen nu mai e loc, pentru că tu ai grăsime abdominală, tu ai peretele abdominal care este plin de grăsime, tu ai grăsime intraabdominală unde prapurele, epiplonul și mezenterul care ține acele intestine legate de partea posterioară de coloană, mezenterul este umflat, intestinele sunt umflate, deci tu ai mai mult loc în stomac, îl umpli cu mai mult conținut, dar ai mai puțin loc de a găzdui acel conținut decât o persoană normoponderală. Drept răspuns, corpul o să împingă, o să creeze presiune în acel stomac, iar sfincterul tău gastroesofagian este un mușchi rotund care după masă se închide și blochează, practic, cu ajutorul cardiei, care e partea superioară a stomacului, și sfincterul ăsta gastroesofagian, el se închide după masă, doar că tu exercitând prea multă presiune asupra lui, conținutul o să împingă prin el și o să iasă înapoi. Pentru că nu e loc în stomac pentru atâta mâncare, conținutul acela gastric, cu acidul gastric, acidul din sucul gastric sau sucul gastric care este acid, o să stea în esofag, iar esofagul nu are o mucoasă capabilă să țină acea aciditate la distanță. Asta înseamnă că esofagul tău, în partea lui inferioară, efectiv se arde și asta duce la acest simptom al arsurii gastrice. Ai arsura aceasta între esofag și stomac, în capul pieptului, simți că arde. Un alt simptom care se întâlnește aici este senzația de corp străin. Ai mâncat, poate te arde puțin, poate nu simți acea arsură, dar după masă simți că ai ceva, simți că ceva nu trece. Ai senzația aia de corp străin în josul gâtului, în esofag și tot îți vine să înghiți, să bei apă, să faci ceva ca să împingi corpul la străin, dar el de fapt nu există, e doar senzația de arsură pe care tu o resimți ca fiind un corp străin. Deci, 1 este sfărăitul, 2 refluxul gastroesofagian care se întâlnește la persoane obeze. Și te duci la medic și zici, domnule, am arsuri, el îți face o endoscopie, vede că ai arsuri de esofag, esofagul este modificat, acea mucoasă este demațiată și zice, ok, hai să-ți dăm antiacide, da? Pentru că nu poți să slăbești în greutate, pentru că oricum o să mănânci mult, pentru că greutatea abdominală o să împingă înapoi conținutul gastric, ți se vor prescrie medicamente care o să scadă aciditatea gastrică și atunci conținutul gastric nu mai e acid, tu ai oricum reflux, doar că el nu te arde pe esofag. Și atenție mare, când vorbim despre antiacide pentru stomac, nu e bine să le folosim mai mult de 1-2 săptămâni. Dacă avem, să zicem, o gastrită și vrem să calmăm gastrita respectivă, să calmăm mucoasa și să nu avem acid,
o perioadă mai lungă de 2 săptămâni de antiacid. Și de ce zic asta? Pentru că de multe ori doctorul te anunță, uite, îți dau un antiacid, dar nu-l iei mai mult decât 2 săptămâni sau 3 săptămâni, iar pacientul, pentru că se simte bine și nu mai are acele arsuri gastrice, o să-l ia luni de zile. Merge la farmacie și zice, dați-mi, doamnă, și mie, că mai am nevoie. Ce se poate întâmpla? Primul lucru este că nu o să mai absorbi vitamina B12. Chiar dacă ai un rezervor de 3 ani înficat, la un moment dat e posibil să nu-ți ajungă și din cauza asta să ajungi la anemie. Vitamina B12 are nevoie de o chestie care se cheamă factor intrinsec, care se găsește în acidul gastric. Dacă tu nu ai acel acid gastric, dacă tu iei antiacide, nu o să mai ai acel factor care scoate vitamina B12 din alimente și o duce în intestin unde se absorbe. Deci ăsta e unul din lucrurile care se va întâmpla. Digestia o să fie mult perturbată și așa mai departe. Deci să iei antiacide pe termen lung nu e bine. Ai obezitate și te știi cu reflux gastroesofagian, încearcă să slăbești pentru a scăpa de acel reflux gastroesofagian. 3. Un alt simptom pe care îl întâlnim la persoanele supraponderale sau obeze este oboseală cronică. Și e de la sine înțeles de ce. Avem un metabolism scăzut, avem funcția tiroidiană scăzută, nu mai avem suficient hormon tiroidian din cauza obezității și atunci tu ești într-o lentoare. Ai o scădere a vitaminei D. Aici nu se știe de ce. Fie obezitatea te face să nu mai ai vitamina D pentru că acea grăsime consumă într-o anumită formă vitamina D, sau obezitatea te ține în casă, nu ieși afară, nu te expui la soare și nu se crește suficientă vitamina D. În orice caz, persoanele obeze și supraponderale sunt foarte des asociate cu un nivel scăzut de vitamina D. Ai o rezistență la insulină, tu mănânci, dar țesutul tău, mușchii tăi nu mai sunt capabili să acționeze la insulină ca să absoarbă acea glucoză, să o folosească. Deci e o chestie, e o relație absurdă. Tu ești obez, te simți lipsit de energie, mănânci ca să ai energie, dar tu nu o poți folosi. Da? Ai un somn prost pentru că tu sforei, poți să ai anemie, am explicat de ce poți să ai anemie. Și din toate aceste motive, persoanele care au obezitate au o oboseală cronică. Deci, dacă tu ai impresia că ești perfect normal cu greutatea ta și negi într-un fel că ai o problemă cu greutate, dar ai oboseală cronică, să știi că acea oboseală cronică poate să fie de cele mai multe ori cauzată de obezitate. Mergem mai departe la punctul 4 și vorbim despre un alt simptom întâlnit des la persoanele care suferă de obezitate sau sunt supraponderale și anume somnolență diurnă. E cumva legată de punctul 3 în care am vorbit despre oboseală cronică, dar oboseala asta cronică te face să fii somnolent la prânz. Dacă ești doar somnolent la prânz, asta nu înseamnă că ai probleme cu greutatea. Poate fi din cauza faptului că nu dormi bine, că sforăi din alte cauze și așa mai departe. Dar dacă ai un pic de greutate în plus și ai somnolență diurnă, adică ziua ți se face somn, dar nu vorbim de somnul ăla de, băi, parcă m-aș culca. Și eu parcă m-aș culca acum. Adică dacă mi-ai da un pat și o pernă și mai lăsa să mă învelesc într-o cameră întunecată și rece și cu o umiditate bună, băi, n-aș zice nu. Aș zice mersi. Să rămână, mă culc o jumătate de oră. Trag un pui de somn, e ok. Dar dacă n-am asta la dispoziție, nu sunt somnolent. Ziua, da, la prânz, nu-mi scade brusc energia și îmi vine să mă culc. Ori persoanele care suferă de obezitate au această problemă. Deci dacă ai această problemă din nou, ea poate fi rezolvată prin scăderea în greutate. Mergem la punctul 5 și vorbim despre un alt simptom al obezității cronice și atenție, vorbim despre dureri articulare. Și aici e de la sine înțeles de ce. Articulațiile tale sunt făcute să te țină 80-90 de ani și te pot ține în tot felul de condiții. Te pot ține atunci când alergi pe iarbă, pe pământ, când te cațări pe pietre, când faci tot felul de sărituri, când alergi ca să-ți prinzi prada, da? Ceea ce făceam noi cu 10.000 de ani în urmă. Și articulațiile alea, gândiți-vă că trebuie să suporte o greutate corporală. Da? Dacă vorbim despre articulația genunchiului, tu când mergi și calci pe acel genunchi, articulația genunchiului trebuie să susțină tot corpul tău. Mai mult decât atât, acel genunchi susține des o greutate dublă față de corpul tău pentru că tu poți să sari pe acel genunchi. Și atunci tu nu susții doar greutatea, tu cumva susții toată forța cu care te duci pe genunchi și, mă rog, nu mă pricep la fizică, dar cert este că în momentul în care tu alergi și sari pe genunchi, este posibil ca acel genunchi să suporte o greutate dublă sau triplă față de corpul tău. Acum, ca să înțelegem mai bine, articulația genunchiului este ca un amortizor pentru corpul tău, da? Și este formată din cartilaj, deci este os peste os. Și aici ai cartilaj și lichid sinovial care lubrefează practic aceste două cartilaje care stau și se lovesc unul peste altul. Dar acum imaginează-ți, tu cu greutatea ta, imaginează-ți că îți pui un rucsac de 20 de kilograme în spate. Și când zic 20 de kilograme, este un surplus destul de rezonabil pe care întâlnim în ziua de astăzi. Există persoane care au un rucsac de 50 de kilograme în spate. Da? Atunci când greutatea este egal distribuită pe corp,
ți se pare mai ușor și faptul că te-ai obișnuit cu ea de-a lungul timpului, ți se pare ușor. Dar imaginează-ți tu, indiferent de ce greutate ai avea, că ți iei un rucsac, poftim, de 30 de kilograme. 30 de kilograme de haltere pe care le pui pe spate și tu trebuie să mergi toată ziua cu acel rucsac. Tu trebuie să stai în picioare cu acel rucsac. Când te duci la magazin, te duci cu acest rucsac. Când alergi după autobuz, alergi cu acel rucsac. Și atunci greutatea lui se va multiplica de fiecare dată când o să calci cu forța cu care calci tu și atunci tu, în loc să ai pe genunchi greutatea ta de 80 de kg sau dublu ei de 160 de kg, tu o să ai pe acea articulație constant greutăți de 300, da? 350 de kg care se ciocnesc, da? În acele oase, între acele cartilaje. Și atunci aceste persoane obeze încep să aibă dureri articulare, fie de șold, fie de genunchi, fie la mâini și peste tot, pentru că corpul și aceste articulații trebuie să susțină o greutate mai mare. Ok, ăsta a fost punctul 5 și mergem la punctul 6 și vorbim despre transpirație excesivă. Această transpirație excesivă pe care o întâlnim la persoanele supraponderale și da, persoanele supraponderale și în special cele obeze transpiră mai mult pentru că aici vorbim despre termoreglare. Corpul vrea să-și scadă sau să-și mențină constant temperatura. Și asta se întâmplă pentru că acea grăsime care stă între mușchi și piele, da? Deci ai mușchi, ai piele și aici se strânge un strat de grăsime. Grăsimea aia este un izolator termic. Da? Deci tu în momentul în care ai obezitate, tu ai ca un termos pe tine. Și atunci când faci o mișcare, chiar și mișcări simple, cum am zis și la partea de durere articulare, tu trebuie să cari după tine acel rucsac de 30-40 de kg. Tu dacă îți pui acum un rucsac de 40 de kg, tu o să transpiri, concret, da? Deci dacă te pun acum să te duci în parc, așa, normal cum ești, probabil că nu o să transpiri dacă nu ești obez. Totuși, dacă, așa, normoponderal cum ești, îți pui un rucsac de 50 de kg sau de 30 de kg sau ia și de 20 de kg și te duci în parc, o să începi să transpiri. Pentru că mușchii tăi o să depună mai mult efort făcând lucruri simple. Și dacă pe lângă acel rucsac te îmbraci și în ceva termoizolant care să-ți izoleze temperatura, o să transpiri și mai mult. Asta este motivul pentru care glandele sudoripare la persoanele obeze lucrează excesiv, lucrează foarte mult. Pentru că al tău corp vrea să-și mențină temperatura constantă cu ajutorul hipotalamusului. Deci dacă tu faci lucruri simple, dar asta necesită mai mult efort și ai și acel strat de grăsime care te izolează termic, va trebui să transpiri mult mai mult, să dai mult mai multă apă afară ca să-ți răcești corpul. Deci 6. Un alt simptom al obezității sau al supraponderabilității este transpirația excesivă. Și cu asta ajungem la punctul 7 și este ultimul de astăzi și vorbim despre vânătăi sau umflături. Deci, altfel spus, un alt simptom al obezității sau al supraponderabilității este ușurința cu care faci vânătăi pe corp și ai umflături. Și aici explicația din nou este simplă. La persoanele cu greutate în plus, există o presiune mai mare pe sistemul venos, în special la extremități. Hai să explicăm așa. Sângele vine pe artere cu o presiune destul de mare, iar arterele sunt acomodate la acea presiune. Deci arterele rar o să se spargă și o să facă vânătăi, mai degrabă o să facă hematoame. În schimb, aceste artere, în momentul în care se cuplează la capilare, de la capilare sânge pleacă pe vene, iar venele sunt super subțirele, peretele venos este subțire și firav. Venele nu au perete muscular care să împingă sângele, așa cum arterele au un perete muscular care împinge sângele prin acel puls. Tu când pui mâna pe o arteră și o simți pulsând, alea sunt niște fibre musculare care sunt în interiorul peretelui arterial, care se contractă ca să împingă sângele ăsta. Venele nu au așa ceva. Venele se folosesc de forța gravitațională și de mușchi. Când îți contracți mușchii, mușchiul acela se umflă și apasă pe venă și ia uite ușor cumva e împinsă la vale și duce sângele la inimă. În cazul persoanelor supraponderale, există această presiune constantă a stratului adipos excesiv care stă pe tine și practic acele vene încep să aibă o presiune crescută. Și sub această presiune crescută apar cele două fenomene. În primul rând, umflăturile, care sunt practic niște edeme. Iese limfă, iese apă din acele vene și se extravazează și se duce la articulații, în tot felul de zone și acele persoane obeze o să aibă umflături la mâini, la picioare, în zone articulare.
Asta, unul la mână. Și doi la mână, atunci când acele vene sunt deja cu o presiune foarte mare, orice traumatism micuț care la persoane obișnuite nu o să ducă la vânătăi, în cazul acestor persoane, pentru că au deja prea multă presiune în acele vene, un traumatism micuț o să crească presiunea în venele respective suficient de mult cât ele să se spargă și să creeze aceste vânătăi. Deci, ca să le recapitulăm din nou, simptomele obezității sau ale supraponderabilității. Și e important să știm asta, în special pentru persoanele care neagă faptul că se află într-o astfel de stare, sunt următoarele. Sfărăitul, pentru că avem prea multă greutate și nu mai intră aer cum trebuie pe nas. Reflux gastroesofagian, pentru că greutatea abdominală împinge înapoi mâncarea pe care o mâncăm și se duce în esofag cu tot cu acid. Oboseală cronică, de la sine înțeles de ce. Somnolență diurnă, pentru că nu dormim bine. Dureri articulare, pentru că pe cartilaje se pun și pe articulații se pune foarte multă greutate. Transpirație excesivă, pentru că acea grăsime funcționează ca un termoizolant, iar corpul face mai mult efort ca să faci mișcări simple, și vânătăi și umflături, pentru că acest pad venos are o presiune prea mare și la mici atingeri se poate rupe și astfel duce la vânătăi. Oameni buni, din nou, acest material nu este făcut ca noi să ne speriem și să ne panicăm. Dar acest material ar trebui să te motiveze astfel încât tu să înțelegi la ce probleme. Asta e doar o mică parte de probleme care se văd. Există multe alte probleme care nu se văd, nu se simt, cum ar fi hipertensiune, boli cardiovasculare, declin cognitiv, deces prematur, din orice cauză, un deces mai rapid. Persoanele obeze decedează mai repede decât alte persoane. Diabet zaharat de tip 2, rezistența la insulină și așa mai departe. Sunt o grămadă de alte lucruri, ateroscleroză, risc mărit de cancer, dar toate lucrurile astea nu se văd. Da? Noi nu le observăm și atunci când nu le observăm, e foarte ușor să le dăm la o parte. Dar lucrurile astea toate se văd zilnic și îți afectează calitatea vieții efectiv. Acum, da? Sfărăitul, refluxul gastroesofagian, oboseală cronică, somnolență diurnă, durere articulare, transpirație excesivă, vânătăi și umflături, toate lucrurile astea îți influențează în mod negativ calitatea vieții. Și toate lucrurile astea sunt rezolvate în momentul în care începi să scazi în greutate. Și 1 kilogram, și 2 o să ajute puțin. 5 kg o să ajute mai mult. 10 kg o să ajute enorm. Și dacă ajungi să fii normoponderal, efectiv ștergi cu buretele toate aceste simptome. Apropo, dacă vrei să vezi unde te încadrezi ca și greutate și care ar trebui să fie ținta ta, poți pur și simplu să-ți calculezi BMI-ul. Scrie pe Google BMI Calculator, intri pe primul site și acolo îți scrii greutatea și înălțimea. Și acesta o să-ți dea BMI-ul tău, adică indicele de masă corporală. Și dacă BMI-ul tău este între 20 și 25, ești perfect. Dacă ești între 25 și 30, nu mai e ok. Pentru că ești supraponderal. Dacă ești între 30-35, deja vorbim de obezitate. Ce vrei tu să faci este să ajungi undeva la 25 sau sub 25. Bineînțeles, există mici excepții, există culturiști, de exemplu, care sunt super musculoși și sunt super fit și nu au niciun pic de grăsime și niciuna din astea nu se aplică la ei, dar pot să aibă un BMI de peste 30 pentru că sunt voluminoși, dar din cauza musculaturii, nu din cauza grăsimii. Dar, din nou, BMI-ul aproape că nu contează atâta timp cât tu ai aceste simptome. Și dacă ai aceste simptome, poate câteva dintre ele, poate un singur simptom, sau observi în timp că începi să ai aceste simptome, sau observi pe cineva lângă tine care are aceste simptome, ce trebuie să înțelegem este că tratarea simptomului nu o să fie niciodată eficientă dacă nu te duci direct la cauză, iar cauza este greutatea în plus, cu tot body positivity-ul, cu toată acceptarea pe care o avem în jur, care, repet, este foarte bună pentru psihicul nostru. Body positivity-ul nu o să rezolve aceste simptome, ci doar scăderea în greutate. Oameni buni, mulțumesc pentru atenție, lăsați-mi întrebările voastre jos în comentarii, spuneți-mi ce alte subiecte ați vrea să abordăm pe acest canal, iar eu vă mulțumesc că ne-ați urmărit, aveți grijă de voi și faceți alegeri corecte. Încă ceva, foarte mulți dintre voi care se uită la aceste materiale nu dau subscribe, pe noi ne ajută enorm dacă dați un simplu click pe subscribe. Și înainte să pleci de pe acest canal, vreau să spun că acest material este foarte probabil să te intereseze, pentru că vorbim despre cele 10 motive pentru care ți-e foame. Dacă rezolvi motivele astea, o să-ți fie mai puțin foame. Pe curând!